După pandemia asta s-a pornit lucru. Așa, atât ați așteptat, brusc și bine așteptat. Da, bine așteptat, slavă Domnului. Avem, avem de lucru, avem... Și să spun sincer, și în pandemie am avut spectacole. Am avut spectacol de 70 de ani a ansamblului Fluieraș. În cadrul Mărceșorului am avut un spectacol adevăr cu fără spectator, dar am lucrat. Ați lucrat și știți, doar cel care nu vrea se jăluie și dă vina pe alții. Cei care vor să muncească le fac pe toate. Exact, în afară de asta noi am făcut și cam peste 100 de piese, cred că, da. Aranjamente, pentru diferiți instrumentiști. Da. Mm-hmm. Instrumentiști, exact. Instrumentiști noștri din orchestră, din România. Am avut mult... Ați stat în studio. Chiar nu ne jăluim, da. Am stat mult în studio, am făcut aranjamente, colaborat cu mulți interpreți, instrumentiști. Deci chiar am avut o pandemie foarte activă. Și din câte știu, tu te-ai mai reprofilat, Oleg Țică, și producător video ai devenit, că practic ceea ce a mai lansat Cornelia a fost filmat de tine. Da, și cu ceea ce am venit astăzi, noi la fel. Că fix asta vroiam să văd. Vezi ce-i bine? În familie. În familie e totul. Haideți să vedem și producția pe care ați venit să o lansați astăzi, Husar. Ce e? Husar, așa. Husar este o piesă de la nordul Moldovei. Să juca la sfârșitul nunții, când lumea era obosită deja. De și, nu mai puteau. Da, și într-un ritm așa, mai așezat. Mai duceți-vă pe acasă. Mai din nord, așa cum ar fi. De la nord se dansează foarte încet. Da, pentru că de acolo ne tragem toți. Nordul e aici la putere, la vorbe. Bine, haideți să vedem această producție filmată de către și regizată de către Marcel. Regizată de Avelin Tabarcea. Înseamnă că produsă. Produs video, da. Producător, așa, am înțeles. Un produs nou din partea orchestrei Fluieraș. Haideți să o vedem în aceste momente. Pentru a doua oară s-au răcit la doi cu multe, pentru prima dată. O să revenim iarăși la prima strofă. Da. Bună ziua, băie! Sunt muncit! Un pic. Ne-am vizit și pe picul. Vatos.
emoționant, frumos, povestea voastră adevărată, practic. Exact. A copilăriei noastre, da. De la ce vârstă vi s-au pus instrumentele în mână? Sau le-ați ales voi? Ales tata. Noi n-am avut... eram copii, el s-a gândit. El a scânt la vioară, asta la acordeon. Tata, dar poate la pian. Spăci la pian, dar ai scânt la acordeon. Dar pianul mi-e greu dus la nunți. Este adevărat că tata a fost cea care ne-a pus instrumentele în mână și s-a ocupat foarte mult cu noi. Bineînțeles, noi ca copii vroiam să ne mai jucăm, vroiam să ne ducem și la iad și la fotbal și toate distracții care le-am avut noi pe timpul cealaltă, dar tata mereu era lângă noi și aici un pic este în videoclip redat starea noastră, adică el nu ne impune cu deasâlă, dar destul să fac o privire și nu era clar că trebuie să ne ducem la ocupație. Da, și educația asta prin privire este una dintre cele mai eficiente, pentru că la noi fix așa, nu trebuia nici vocea să se ridice, numai se uita așa, știai că gata, până aici a mers carul. Privirea și exemplu. Da, da. Un exemplu care, noi vedeam că el studia permanent, el clarinetist, saxofonist. Înainte de nuntă, el cu o zi înainte de asta se pregătea, sau înainte de un spectacol care avea el cu Barbu Lautaru de la Bălți, în Octivat, în orchestra aceasta. Și, prin exemplu lui, ne-am făcut și noi concluzia, stai că trebuie să lucrăm ca să ajungem. Și el îmi spunea, ca să ajungeți cineva, trebuie să lucrați. Și iată că ați demonstrat prin ani și prin muncă că se ajunge acolo unde se vrea. Cred că tot satul, nu numai tata și mama, sunt mândri de ceea ce ați reușit să faceți. Că nu sunteți doar o orchestră care cântă prin Raion, dar sunteți o orchestră care cântă și peste hotare. Și asta este exact. Nemaipomenit. Și că sunteți împreună, asta contează. Ați mai filmat ceva? Mai veniți în curând și cu altceva? Da, până ce nu, dar idei sunt, așa că neapărat venim cu ceva nou. Dar oricum, urmează perioada de evenimente, probabil sunteți așteptați pe la nunți, cu mătrii, concerte, că s-a dat. Cu mare drag venim și le facem la oameni plăcere. Mulțumim și vouă, băieți, pentru această producție frumoasă, emoționantă, din viața lor, și asta este nemaipomenit.